Bună și bine ați venit pe canalul meu de YouTube, Crista Rot. Astăzi este duminică și, așa cum știți, duminica fac predicțiile în cafea, citesc în zarțul de cafea și v-am pregătit deja trei cești și vă invit să vă alegeți una dintre cele trei variante, gândindu-vă la următoarele zile, săptămâni. Și alegeți-vă varianta cu care voi rezonați, care considerați că poate să vă dezvăluie la ce să vă puteți aștepta în următoarele zile, săptămâni. Rețineți că sunt predicții generale, am făcut deja predicțiile pe zodii, cei care doriți să știți pentru zodia dumneavoastră, vreți să știți mai în amănunțit despre ce s-ar putea întâmpla în următoarele zile, săptămâni, puteți urmări pentru zodie pe acest canal predicțiile făcute în cafea pentru zodia respectivă. Le găsiți în videourile publicate recent pe acest canal de către mine. Așadar, acum voi face predicția pentru următoarele zile, săptămâni și prima variantă este piatra albă, a doua piatra verde, a treia piatra roz. Și să vedem pentru prima variantă, varianta cu piatra albă. Așadar, să vedem. Și piatra albă o să pun aici. Ceașca arată așa. O ceașcă destul de jumătate curată, jumătate limpede, jumătate mai puțin. Nu sunt probleme, dar sunt văd că aveți gânduri multe. În casă aveți vă pupați cu cineva. Vă vine cineva sau deja este cineva la voi în casă, dacă nu o să vă vină în următoarea perioadă, văd și o călătorie, o barcă, un noroc, un trifoi cu patru foi. Aveți un noroc, aveți și o potcoavă chiar, o cismă, ori vă duceți la vreo undeva, ori că aveți legătură cu Italia aici, văd la voi. Vă vin vești, o stea. Străluciți, vă urmați destinul, nu știu, faceți o școală, niște cursuri, luați niște examene, veți avea mai mult succes. Unele dintre voi poate chiar deveniți mamă sau vă căsătoriți în curând. Apar vești de o căsătorie, de o verighetă aici la voi, de un copil chiar, da? Deci văd aici o barză. Totuși vă măcăniți cu cineva, vă certați curând cu cineva, cu o femeie, cu un bărbat, dar se duce. E ceva trecător, nu e ceva de durată. Unii dintre voi stați pe gânduri, vă gândiți ce să faceți, dacă să plecați la drum, dacă să începeți o școală. Eu zic că e bine să faceți pentru că văd că aveți succes, reușită. Urcați niște trepte. Vă vine vreo o idee. Vă iluminați. Aveți un bec, o stea. Deci cineva vă ghidează. Aveți și un secret, o cheie. Aflați un secret, aflați o soluție la o problemă. Cu munca aici apare că unii dintre voi trebuie să vă rezolvați niște probleme legate de muncă. Orică trebuie să faceți niște întâlniri legate de niște acte, să semnați niște acte, văd aici. E o situație care durează la infinit aici. Aveți ceva care durează parcă o notă muzicală. Aveți legătură cu muzica, vă apucați de muzică, nu știu ce să zic că faceți aici. Aveți niște timpul, vedeți că timpul trece, trebuie să rezolvați ceva. Aveți ceva poate la termen de făcut, de dus la termen. O femeie, vă întâlniți cu o femeie, discutați ceva legat de servicii. Mă vine o propunere. O schimbare, puneți-vă ochelari, aveți grijă cu ce semnați.
ca femeie în vârstă, orică voi sunteți mai în vârstă și parcă sunteți așa mai comodă, parcă mergeți așa mai greu, orică aveți nevoie de, aveți nevoie de grijă, aveți în grijă o femeie mai în vârstă care merge greoi sau stă, mai degrabă zici că stă pe, pe ceva. Aveți grijă să nu vă certați totuși cu această femeie. Vă vin niște daruri. Unu, două daruri mai mari. Vă vin niște daruri. Aveți și o dușmanie pentru darurile astea, dar rezolvați. Vă întâlniți cu cineva, dați mâna, faceți un acord. Recuperați niște bani. Vă vin niște bani. Cineva vă dă niște bani. Mai puțin decât trebuia, parcă nu sunt, nu e suma întreagă, 2, 6, 2, 5, 3, 5, 3, 6, văd aici. Sau 35, poate un număr norocos pentru voi, 36, 25, 26, numere norocoase pentru voi, 3, 13, 23, 33, un semn de întrebare pe care vi-l puneți voi. Stați cu mâna așa la falcă și vă gândiți ce să faceți. Aici parcă vă vine și o veste, atenție cu sănătatea, că parcă vă vine și o veste proastă legată de sănătate. Aveți o perioadă aici mai îngreunată, mai aglomerată, să știți. Se schimbă vremea, aveți griji. Parcă aici se țin de mână mai multe persoane, intrați într-o aglomerație. Niște case cu etaj, mai multe case cu etaj, totuși aici. O să auziți de mai multe, mai multe persoane care poate trebuie să stea izolate, poate să fie și acest lucru. O ceartă, aici ies o ceartă undeva, unde sunt mai multe persoane într-un bloc, poate că parcă sunt pe etaje, pe nivele, dar totuși e cu noroc. Un noroc tot vă vine, aveți o potcoabă și o 3, pe data de 3, 13, 23, un 8, un 3, o hotărâre pe care trebuie să o luați, sunt mai mulți bani aici, cu mai multe zerouri, trebuie luate niște hotărâri pentru niște bani, o ciupercă, vi se răstoarnă o protecție, atenție totuși. Atenție cu vremea, că vremea asta nu-mi place, orică vor fi iară ceva proteste, orică vremea asta iară creează probleme, un S. Un S vine, să vorbi cineva cu litera de S, ori un succes, dar e, vine cu o veste, la un repede, un cocoș, de la un bărbat, poate, de la, vine un poc, sau dimineața, poate, de vreme. În orice caz, aveți mai multe drumulețe de făcut. Un drum mare la care ați fost, două, și mai faceți unul. Multe vorbe aceste drumuri, sau vor fi mai multe aglomerații pentru niște daruri, văd aici. Veți progresa în ceva, urcați niște trepte, dar vedeți că urcați și coborâți, aveți așa o perioadă în care urcați, coborâți, atenție să nu vă certați, dacă evitați această ceartă, urcați iarăși, știți, văd un B aici, o verighetă, deci clar aveți aici ceva rezolvat de o căsătorie, de o verighetă sau de o schimbare de servici, poate să fie chiar schimbare de servici la drum. Pentru unii dintre voi sau la un drum, faceți niște un drum pentru, faceți naveta că parcă pare dus întors la unii dintre voi. Cam asta e ce văd aici. Participați la o petrecere aici, în inima la voi. Cineva vă iubește, aveți un bărbat aici care vă iubește, un copil care vă iubește, ok, un secret, verighetă, deci clar voi participați la vreo nuntă, la voi petrece sau veți fi ceruți în căsătorie. Unii dintre voi, altele care sunteți mai mature, mai în vârstă ca persoane aici, văd două persoane mature, orică aveți o relație cu cineva mai matur, cu tot matur ca și voi, dar nu știu dacă vă căsătoriți, mai degrabă reflectați. Văd aici semne de gemeni, de berbec, balanță, rac. Aveți aici un semn mare de întrebare pe care vi-l puneți legat de niște daruri.
de niște situații care trebuie descălcite. Vă duceți la coafor, aveți multe, vă îndrăgostiți o inimă, totuși să știți că ori sunteți deja îndrăgostiți, ori vă îndrăgostiți cam să aici în casă, că vă pupați cu cineva, un bărbat, văd aici, un bărbat, un berbec, săgetător, sau leu, poate să fie, văd eu cu amă, totuși e cam șiret această persoană, are, sau are așa o șiretenie, o viclenie oarecare. Cam asta e ce văd pentru prima variantă. Deci, următoarele zile, săptămâni frumoase. Și haideți să vedem și la a doua variantă, varianta cu piatra verde. Voi arată așa ceașca. Voi aici aveți o întâlnire cu cineva, o femeie blondă, o dată de nou, un drum pe care îl faceți. Pe o parte, vă duceți pe altă parte, vă întoarceți înapoi. Aveți două drumuri în cap ca să le faceți, practic. Da? Deci, unul dus, unul întors, sau plecați din drum în drum, faceți un drum într-un loc, vă duceți în altă parte, apoi vă întoarceți. Aveți două goluri de umplut sau două lucruri importante de rezolvat în următoarele zile, săptămâni. Aici voi aveți multe ezoterism, aveți pe cineva cu mască, e cineva mascat, cineva care se ocupă poate de ezoterism, aflați niște secrete, doi ochi care vă privesc, chiar pe lângă casă, în casă, vă vine în casă, cineva vă trâmbițează, vă vorbește, vă dă niște vești, atenție totuși că aveți niște forfeci, să nu vă certați, un ochi, aici aveți, vi se deschide al treilea ochi, aveți al treilea ochi deschis, aveți o, deci așadar, aveți o, orică vă ocupați voi de ezoterism, orică aveți o intuiție foarte, foarte bună, aflați și de moartea cuiva în doliu. Aici văd niște persoane, o cruce căzută, o cheie căzută. Aveți o cheie foarte mare, deci un secret foarte mare, ezoteric, aș putea să spun, și cu stea. Poate norocul, destinul vostru este să vă ocupați de ezoterism, de lucruri acestea mai puțin cunoscute. Descoperiți sau descoperiți niște secrete foarte importante. Găsiți soluții la niște probleme foarte importante. Aveți credință mare. Foarte interesant. Voi aici aveți și ezoterism foarte mult, multe cifre, multe semne ezoterice la voi. Vă vin niște bani, mulți bani, dar mai mare de bani, pentru pe care l-ați așteptat mai mult timp. Ați avut greutăți, dar ați trecut de ele. Un înger mare, aveți un înger foarte mare. O mare credință, ochi, mulți, să știți că sunteți foarte urmăriți, mulți ochi care vă privesc, cu dușmănie chiar. Dar și îngeri care vă privesc. Aveți doi îngeri care se vorbesc pentru voi, se sfătuiesc pentru voi. Vine către voi cineva. Vine un înger către voi. Primiți vești. Două călătorii, am zis, care le faceți. Ai zis că parcă e un persoană. Deci că e Dumnezeu. Dumnezeu care se uită către voi. Chiar așa zici, cum i-am imaginat așa, în stilizat, în picturi, divinitatea, da? O persoană în vârstă așa, cu părul alb lung, cu barbă albă lungă. Cam încruntat puțin. Nasul un pic cam roșu. Zici că e, da, cam așa, cam mai, zici că e mai mare așa, un pic mai roșu. Are trenă lungă, sau e o persoană, poate să zici că e ca un rege din acela, cum erau regii pe vremuri, un rege în vârstă, cu trenă lungă, la drumul ăsta pe care îl faceți. Veți face un drum, să știți, un drum cu destul de cu multe daruri, parcă zici că aveți drumul presărat cu daruri. Daruri cu noroc, cu potcoavă.
Aveți aici un drum presărat cu noroc, cu daruri. Vă întâlniți cu niște persoane aici. Una mai tânără, una mai puțin tânără, în pantofi cu toc, parcă vă duceți și la vreo petrecere undeva, sau ieșiți undeva. Aici văd o persoană blondă, două, mai tinere, așa, parcă vă întâlniți cu cineva. Aveți niște întâlniri de suflet, să zic așa. Mulți ochi, foarte mulți ochi, orică participați într-o aglomerație undeva, repede, repede vin, văd aici pantofii, deci repede cineva aleargă, faceți drum iară, deci drumuri, faceți multe drumuri, mai mici, mai lungi, mai scurte, în care vă întâlniți, aveți aici un cățel care vă latră, doi, unul se țin unul după altul, deci că-s doi, un telefon și o veste, cineva vă latră la telefon, cineva vă ceartă la telefon, dar treceți peste, nu e cine știe ce. Aflați și o veste proastă, am zis, poate, sau încă una, poate să fie vorba, sunt niște păsări aici pe negru, vulturi, nu știu ce să zic, că sunt păsări de pradă, atenție totuși la dușmani, că aveți niște dușmani aici, parcă se țin lanț, așa. Ceva pentru un noroc, pentru un succes. Deci încearcă să vă blocheze niște un succes, un noroc. Veți avea totuși reușită, succes, dar cu treceți, răsturnați o situație, să răstornă o barcă, iar aici, parcă văd o barcă răsturnată, orică renunțați la vreo călătorie, orică se întâmplă ceva, aveți nevoie de protecție, aveți nevoie de umbrelă, aveți aici o greutate mare pe inimă, sau atenție să nu aveți probleme cu inima, o literă de N, un telefon și veste pe alb, aici îmi par, totuși iară semne ezoterice, multe semne ezoterice aveți voi, un drum șerpuit, totuși reușiți să ajungeți, parcă aici stați și în genunchi, vă rugați aici, vă duceți undeva, poate la vreo biserică, parcă e și o cruce, totuși vine o veste de moartea cuiva, parcă vă pune în genunchi, sau veți sta la mormântul cuiva, la patul cuiva, zici că stați aici, parcă cineva e bolnav, o cruce răsturnată, deci orică se răstoarnă o credință, orică moare cineva aici, îmi pare rău, crucea asta răsturnată nu-mi place. Nu-mi place. Atenție, deci primiți mai veste de moartea cuiva. Sunt semne ezoterice, aveți grijă că aveți pe cineva care se ocupă cu magia, face cineva magie, ceva. Aveți, am zis, și aici în casă, pe lângă casă sau din casă, zici că are budere de crocodile, răchindă. Nu știu ce să zic aici pentru... Pentru ce aici? Pentru niște daruri, parcă pare. Pentru o verighetă. Deci pare să fie, orică e vorba de serviciu, orică e vorba de căsătorie, de relații, sau toate la un loc, că parcă să țină așa. Deci că sunt în cerc toate băgate într-un fel. Da. Ciudat aici. Veți, chiar pe lângă casă, vine din trecutul vostru. A fost recent ceva făcut. Și parcă continuă așa, vă se țin lanț, încearcă. Voi aveți noroc că aveți și voi acești îngeri, v-am zis, parcă zici că e chipul divinității aici. Aceste două goluri, poate să fie și aceste două, această situație în care suntem cu criza. A fost o criză și mai bine una. Da, dar treceți peste, reușiți, e mai ușoară criza asta a doua decât prima. Da, deci treceți peste, aveți noroc, aveți succes. Totuși, atenție aici, că parcă cineva îmi ridică mâna, sunt niște persoane așa adunate, orică beau, orică se ceartă așa, parcă sunt sau băute, se ceartă. Săgetător, văd aici semnul de săgetător, aveți semne ezoterice, să știți. Zici că s-a făcut într-un cerc e o cruce. Sunt multe semne ezoterice. Foarte mult, e greu de descălcit aici, e semnul infinitului, totuși aveți potcoavă, aveți noroc, totuși voi aveți noroc, că sunteți și voi persoane care aveți, sunteți curate, aveți sufletul curat, inima curată.
Da, aveți credință sau credința vă salvează, credința cuiva, cineva care v-a zis că vă iubește. Aveți aici o întâlnire, cineva care crede pentru voi, ține la voi, se roagă pentru voi, potcoavă, iar aveți multe potcoave. Vedeți că voi veți avea mult noroc. Deci voi veți avea și, aveți și dușmănii, probleme, dar aveți noroc. Aveți noroc care vă salvează. Da? Un dar pe inima voastră, luați un dar, două dar, unul mai mare, unul mai mic. Niște vorbe care le faceți aici, vă întâlniți cu cineva, vă pupați, vă îmbrățișați. Totuși, atenție la o iară foarfecă că ceartă cineva, parcă un 3, 13, 23. Aveți niște cifre aici. 8, 9. O hotărâre, un avion, faceți călătorii cu avionul sau un avion care și-a zborul, cineva pleacă cu avionul, primiți vești. O ancoră, totuși vă stabiliți undeva, vă faceți o stabilitate, semnați și niște acte. Da, e cineva la pat bolnav, cineva bolnav la pat și s-ar putea să și auziți de moartea acestei persoane. Primiți vești, primiți vești. Primiți vești de un nou serviciu, să știți, vă schimba serviciul sau vă vine propunerea de serviciu, aveți noroc. Aveți noroc să știți totuși, oricum aveți de grijă de cineva care e văduv, poate văduvă singur, singură, pare pe aici o persoană singură, dar are o cruce lângă, orică moare repede, orică are o problemă, va avea vreun doliu ceva. Ori veți lucra singur, singură, nu știu, vă descurcați singur, faceți ceva pe cont propriu. Vă vin repede niște vești. Mai multă credință că aveți reușită să știți, iarăși și voi aveți aici multe semne, zice, multe daruri. Vă să aveți un drum presărat cu multe daruri. Da, veți avea, parcă zici că în fie Dumnezeu aici lângă, zici că e cornul abundenței la voi aici. Ați descoperit, că am zis că aveți niște secrete, descoperiți niște secrete, niște chei, aveți niște soluții, chei de rezolvați niște probleme, reușiți să rezolvați niște probleme. Cam asta e ce văd și la a doua variantă. Și să vedem și la a treia, varianta cu piatra roz. Să vedem la voi cum va fi următoarea perioadă. La voi e destul de frumoasă ceașca. În inima voastră aveți un cocoș, o veste, cineva, un bărbat fălos, așa, mai tânăr, care vă dă o veste, un mix. Faceți cunoștință, de fapt, cu cineva necunoscut. Cineva vă face un G, mai văd aici. Asta pe inimă. O barcă, o călătorie, faceți o călătorie, o literă de T, un I, o dată de întâi. Întâi 10. Aici în casă, în schimb, aveți niște greutăți voi în casă. Voi aveți niște greutăți în casă, ori că sunteți singuri, ori că ați rămas singuri, pare așa o greutate, o multă confuzie sunteți. Trebuie să vă faceți mai multă clarificare. Aveți datorii, niște greutăți. Aveți și noroc, dar parcă sunteți atât de îngândurați că parcă nici nu mai vedeți. Încercați să vă mișcați mai repede, că parcă timpul trece. Aici parcă citiți pe o carte. Aveți și noroc. Dar aveți și o pisică mare pe negru. Ați avut, deci aveți niște dușmani, niște persoane false care vă poartă ghinion, care vă poartă necaz, vă poartă probleme. Aici aveți cineva care poartă mască. Deci nu își arată și multe aici. Deci atenție că aveți, parcă zici că e satan aici. Ochii a satanei, o pisică mare pe negru, leu pe negru, nu știu ce zici că e, dar parcă are chipul satanei întregi, deci e satana pe lângă voi. Și mai are mai multe, încă două, trei persoane pe lângă, apropiate, cu care discută. Aveți aici, deci, energie negativă, curățați-vă energiile, pentru că voi aveți multă energie negativă, să știți. Vine din trecutul vostru, aveți aici așa o cruce, niște călătorii pe care le-ați făcut, niște greutăți pe care le-ați avut aici în trecutul vostru, la niște drumuri, la niște călătorii pe care le-ați făcut, niște secrete, pantofi cu toc, vulpe. Deci petrecerea aici care l-ați avut sau cu cineva care a purtat tocuri, persoana cu
tiktok-uri aici, văd, da, drumuri, călătorii, niște discuții, o barză aici, iară, ați fost însărcinat, ați auzit de cineva însărcinat, a ieșit cu greutate, a ieșit cu necaz, singurătate. Aici, atenție, sau atenție să nu rămâneți fără servici sau poate de asta e greutate sau fără partener. Sunteți singuri, fără servici, fără partener, sunteți într-o stare de greutate sau veți urma, urmează repede această stare de greutate. Trebuie să vă curățați energiile. Dacă sunteți ambițioși și vă curățați energiile, treceți, că aveți aici o credință lângă, niște secrete pe care le aflați, primiți niște daruri, o inimă, o dragoste, o reușită pentru dragoste, reușiți să rezolvați ceva. Totuși aici văd dragoste cu pui, deci posibil să rămâneți un copil dacă nu aveți deja un copil sau un copil vă salvează, un copil vă va aduce mai multă lumină, mai multă reușită. Cineva cu avionul pleacă cu avionul, un copil poate pleacă cu avionul, cineva mai tânăr. E foarte multă confuzie la voi aici, curățați-vă energie, orică sunteți mai bolnavi, da, aici aveți atenție la o ceartă, la o ceartă, poate tocmai din cauza copiilor sau pentru că sunteți însărcinat, am zis, atenție, aici are legătură o casă, vă construiți ceva la casă, vă duceți, reparați ceva la casă, faceți ceva pentru casă. Aici văd acoperiș și parcă e și o scară pusă la acoperiș. Noroc aveți, să știți, cineva are în cap, vă împlinește o dorință, cineva are în cap să vă dea, să vă ajute pentru o casă, pentru dorința voastră, totuși ochelari, vă puneți ochelari sau vă trebuie ochelari? Da. Vă împăcați cu cineva, da, vă vine în casă, dar apoi iar urmează o perioadă, deci aveți și nori negri, deci atenție că vin o vreme ce strică vremea, vine o vreme cu inundații, iară, cred. Iară vine așa o vreme cu... Și parcă zici că sunt mai multe cruci una după alta, parcă sunt întrepte, așa, parcă poate să fie inundații și cu decese, poate, Doamne ferește, cu pagube, cu decese, parcă cineva aici aleargă să întindă ceva, să vă dea ceva. Primiți daruri, să știți, o dragoste, iar veți avea o dragoste voi, vai, dar ce păsărică frumoasă, cu inim, sub formă de inimioară, așa, și totuși, cum să zic, aduce o veste, îi văd iară litera de G, un nici, faceți cunoștință, deci dacă nu aveți deja o dragoste, veți face că iară aveți și pe inimă și aveți și aici cruce, credință, deci trebuie să aveți mai multă încredere sau rugați-vă, rugați-vă pentru că veți avea succes, reușită în dragoste. Da, deci veți avea succes în dragoste, orică vă împăcați, orică veți cunoaște pe cineva și chiar poate vă propun o căsătorie, că aici văd vorbe de verighetă, da? Deci cu trei, cu reușită, cu realizare, cu noroc. Deci aveți succes. Aici vă uitați după cineva, sunteți, parcă aveți un binoclu la ochi. Așteptați pe cineva să vină de la drum și vine. Vine, drumul este, faceți drum, ați fost la drum, mai faceți și voi un drum, veți mai face un drum. Și clar că voi vă căsătoriți sau veți primi vorbe de căsătorie, invitații la vreo căsătorie aici, barca asta, călătoria asta, poate este clar ca să vă duceți la această căsătorie sau voi veți pleca într-o călătorie de voiaj, de nuntă. Da? Aici faceți o masă undeva cu mai multe persoane la un loc. Petreceți. Vă puneți coroană pe cap, deci nu se poate. Ori aveți un succes, ceva, ori că vă îmbrăcați în mireasă. Da, e aici mireasă, clar, se vede și voalul. Da. Cineva vă iubește. E puțin cam trist această persoană. Văd și o literă de B, un O, un R, un T, un E. Mai multe persoane aici adunate, deci veți avea o aglomerație, vă intrați într-o aglomerație, vă duceți la vreo petrecere, la vreo potești ceva, că aveți și cu această barză care am zis, dar pot să iasă niște discuții, totuși trebuie să fiți prudenți. Da, trebuie să fiți prudenți cu discuțiile.
Odată de 9, 19, 29 și la voi aici cifra 5, 15, 25, 4, 40, un C. Bicicletă, vă plimbați cu bicicleta, nu știu ce aveți voi aici cu bicicletele, da? Faceți o călătorie cu bicicletele undeva? Sau cineva care se plimbă cu bicicletele vă vine cu vești? O persoană zice chiar e extraterestru aici, zice că vine... Să aflați ceva de la persoane mai strani, mai ciudate, niște secrete, niște daruri totuși. Vă vin secrete legate de daruri, de servici, să vă faceți un serviciu, să vă luați un serviciu, să aveți o reușită de servici. Da, un împrumut. Aici voi parcă vreți să faceți un împrumut pentru studii, poate, sau pentru ca să vă construiți ceva, să rezolvați ceva. Dar cred că mai... Trebuie să fiți mai ambițioși, să fiți mai serioși, să faceți, nu știu, să fiți mai ambițioși pentru că pare că mai e cineva care trage de darul ăla. Da? Repede vești de cineva care se duce, poate de-aia era avionul la care pleacă, cineva care pleacă poate la studii, studia de niște regrete, mai plângeți un pic de ceva. Parcă de o relație, de o dragoste. Cam asta e ce văd. Vești care vin repede, aveți și voi un înger pe inimă, vă întinde, deci aveți mireasă clar pe sufletul vostru. Vă duceți la nuntă, sunteți invitați la nuntă, sunteți voi care faceți, organizați nunta sau sunteți chiar voi care aveți această... Pentru că văd verighetele, două verighete, în semnul infinitului, deci o relație care va dura toată viața. Cupa care o aveți aici, deci e foarte clar că unii care aveți această variantă, v-ați ales-o, aveți căsătorie, dragoste și căsătorie. O nouă dragoste care poate duce la căsătorie, deci altceva nu pot să zic că e. Și servicii, în orice caz, cu toată această greutate care o aveți în casă, această problemă, această, curățați-vă energiile că veți avea succes. Reușiți să rezolvați, să treceți peste. Cam asta e ce văd și la a treia variantă. Da? Sper că v-au plăcut aceste predicții, că v-ați regăsit în ele, că vă vor ajuta să vă împliniți dorințele. Acum că și știți la ce să vă așteptați, veți evita problemele, veți depăși cu bine orice situație. Și vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine pe canalul meu de YouTube, Crista Rot. Și vă doresc în continuare o zi plăcută și să iubiți și să fiți iubiți. La revedere!